Vă salut! Numele meu este Vladimir și astăzi m-am pregătit aici niște scule cu care vreau să ne jucăm un pic. Aș vrea să facem niște teste comparative prin strângere la 210 Nm, cât poate maxim dinamometrica mea, și să vedem cât de ușor dacă desface și cât de ușor desface fiecare dintre ele aceste prezoane de la mașină. O să fac pe rând cu cea de 12V cu acumulatorul de 4A și apoi cu acumulatorul de 5A. Iar la cea de 20V, la fel, voi folosi acumulatorul de 4A prima dată și apoi acumulatorul de 8A, cu care este și recomandat. Asta, din câte nu mi-amintesc cât are specificațiile pe cutie, parcă are 4A sau 5A sau cred că îi pus 2,5A high output-ul și 5A. Așa cred că e recomandat pe cutie, nu mai țin minte exact. În fine, ideea este că diferența de Newton, asta vând 300 de Nm, cred că pe strângere și 350 pe desfacere, și aceasta are 400 Nm pe strângere și până la 600 Nm pe desfacere, dar zice că nu sunt Nm pe care poate să-i genereze pentru o perioadă lungă. Nu știu ce înseamnă exact treaba asta, doar că cel mai probabil că această sculă este mai aproape de 400 Nm decât de 600 Nm. Ok, încă o chestie, prezoanele, țin să menționez că prezoanele merg mult mai, din cauza conicităților, la strângere se le strâng mult mai greu decât Nm care îi pui la o piuliță. Dacă strângi o piuliță cu 200 Nm, o strângi un prezon cu 200 Nm, este semnificativ mai tare să strânge prezonul decât piulița. Deci, cu siguranță că acesta va desface o piuliță de 400-500 Nm fără probleme, strânsă pe o suprafață plană. Haideți să vedem cum se comportă. Cheia setată la 210 Nm. Începem cu cea de 12V, acumulator de 4A, încărcat, viteza 4. Desfăcut. Strângem din nou la 210 Nm. Trecem la cea pe 20V, viteza a doua, încărcat și acumulatorul tot de 4A. A mers mai bine, clar. Opa. Am strâns din greșeală prima dată. Din nou viteza a patra și acumulatorul de 5A. Ar zice că e cam tot pe acolo. Strângem la 210 Nm. Data asta avem acumulatorul de 8A. Pe scula 20V. Da, pare că la prezonul acesta merge mai greu, pare că l-am strâns eu poate mai tare cumva. N-ar zice că e o diferență semnificativă între 4 și 8V. Ok, acum o să continui testul meu prin a face două găuri de 8 mm în acest lemn și a băga un șurub din acesta de cred că e de 160 sau 180 de 12. Ați fost atenți, da? Asta e gaura. Și aici undeva. Cam așa. Avem acumulatorul de 8A și cu cel de 5A. Încep cu asta de data asta. Viteza 4, aici este viteza 2. Hai să pun pe B, că zice că B e pentru lemn.
Deci se poate vedea diferența. Aici se vede cel mai clar diferența dintre aceste două scule și în general. Dacă nu ai o dinamometrică bună de câți Nm vrei tu să testezi, asta e o comparație bună în a testa două scule și să vedea diferența de putere. Am să repet testul. Cred că aici e ceva not, că nici burghiul meu nu e ascuțit, dar parcă totuși. Deci. Urmăriți găurile. Dacă nu, dați înapoi pe filmare și vedeți. Eu le țin minte. Și cu asta. Se vede cât proaspătă. Ok, și de data asta am să schimb atât mâinile, viteza 4, B-ul respectiv de aici. Și am să schimb mâinile și totodată am schimbat și tubulara. Capul de tubulară de impact. Am pornit din greșeală pe partea cealaltă, nu are nimica. Se pare că de data asta a fost diferența mai mică, dar se poate vedea că acesta totuși nu a ajuns în capăt și acesta a ajuns în capăt. Deci, posibil că am prins consistență diferită la lemn. În cazul ăsta, asta nu cred că contează foarte mult capul de tubulară. Dar, în fine, haideți să mai facem un test și cu acumulatorul de 4 amperi. Aici am venit un pic prea în margine cu el și în partea de jos cred că a venit foarte limită. De asta a mers mai ușor aici. Hai să vedem. Aici. Și aici. De data asta mențin, cum era asta, mâna dreaptă, da. Mențin aceleași capuri și aceeași mână. Adică mâna dreaptă, cel de 12 volți și mâna stângă, cel de 20 de volți. Și hai să vedem. Avem diferența obișnuită. Mi se pare că merge cu 4 amperi sau cu 8 amperi cam tot la fel, cel de 20 de volți. Mi se pare că nu e o diferență prea mare între amperi. Ca și cum mai mult de 4 amperi nu are cum să meargă. O să mă uit și în aplicație și am să vă spun dacă am văzut ceva. N-am intrat până acum în aplicație, am să intru să văd dacă există ceva setări, ceva făcut acolo, habar n-am. Dar am să testez treaba asta. Haideți să facem un ultim test în care schimbăm de asemenea mâna și asta și capul de tubulară. Aici și de aici. Pare mi se că a mers mai ușor un pic aici în lemn, dar haideți să dăm un avantaj. Am zis că merg cu cea de 12 volți la gaura asta. Să vedem dacă va fi un avantaj.
Deci diferența se menține cu o singură excepție, când aici în partea asta un pic mi-a ieșit în grinda de jos, a ieșit un pic în partea cealaltă. Aici mă refer. Nu știu dacă s-a văzut pe cameră. Despre partea asta e vorba aici. Deci eu zic că e clară treaba. Între aceste două scule, cum este și firesc, există o diferență. Acum că acesta are sau nu are 500 Nm sau 600 Nm sau 400 Nm, nu am cum să testez treaba asta. Nu sunt specializat pe așa ceva. Acest canal este făcut strict din hobby. Nu a început să producă bani, dar banii care îi produc eu pe un clip sunt egal cu zero. Și da, mi-aș dori să fac chestia asta și să pot trăi din acest canal, dar în momentul în care o să se întâmple treaba asta, promit că o să investesc mai mult și în scule de a testa, în accesorii și în chestii cu care pot testa mai bine, pentru a vă oferi niște clipuri mai bune. Dar până atunci, pentru mine este strict un hobby acest canal de YouTube și o fac cu plăcere și sculele le cumpăr oricum pentru mine. Dar încerc să fac în acest canal toate testele pe care le fac să fie cât de cât relevante, ca să vă puteți da seama. Da, ok, nu am posibilitatea să testez dacă scula asta are sau nu Nm care îi specifică producătorul. Dar pot să dau seama, să fac o comparație între scule care teoretic au aceleași specificații, să vedem. Merită diferența de bani, merită să mergi pe scula asta mai mult decât pe scula asta. Și în continuare o să mai fac și alte teste cu, cel puțin un test am în cap cu Inco. Cu Milwaukee nu cred că o să mai fac, rămâne de văzut, nu știu. Dar o să fac și cu Inco o comparație, aceeași comparație pe care am făcut-o în acest video. Să vedem, pentru că e o sculă care are cam aceleași specificații, este tot pe 20 de volți și ar trebui să fie undeva tot pe acolo, ca și diferență și rezultat. Dar rămâne de văzut. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă urez o zi frumoasă și dați un subscribe și un clopoțel dacă vreți să fiți notificați cu ce postez. La revedere!